Hei, salutare babes și bine ați venit pe canalul meu! Numele meu este Alexandra, iar în vlogul de astăzi aș vrea să vă vorbesc despre produsele Younique și mai exact despre kitul de inițiere de la Younique. Eu doar ce l-am primit și aici, în fața voastră, vom face un unboxing. Știu în mare ceea ce conține kitul de la Younique, dar vă spun sincer, este prima dată când pun mâna pe produsele de la Younique. Am tot urmărit live-uri pe Facebook cu fete care se machiau și mi se păreau senzaționale produsele. Așa că, într-o zi, stând în pat și alăptând, am decis eu așa, băi, ia să încerc și eu produsele. Plătesc 2, primesc 17. Nu am nimic de pierdut. Iar dacă îmi plac și sunt sigură că îmi vor plăcea, de ce nu să devin și reprezentant Younique? Așa, să vă arăt și vouă minunățiile astea, să ne machiem împreună, să descoperim produsele de calitate împreună. Și de aceea, ia-ți cafeluța și hai, rămâi aproape să vedem ce conține kitul. Iar dacă te interesează, în spațiul de comentarii voi lăsa și linkul unde poți accesa shop-ul meu, deoarece Younique, în momentul în care devii reprezentant, îți dăruiește și un shop online doar al tău. Așa că hai să trecem la treabă. Ok, fetelor, să începem și să vedem ce conține kitul de prezentare. Sunteți curioase? Sunteți curioase? Și eu sunt foarte curioasă. Wow. Bun. Deci, fetelor, asta este cutia. Ok, fetelor, m-am mutat ca să vedeți mai bine cutia și conținutul acesteia. Așa că haideți să începem. Deci cutia arată cam așa. Se zice Hi gorgeous, because you are gorgeous. Avem aici 4 mascaras. Avem minunatul, spectaculosul, extraordinarul Moonstroke Epic 4D. Avem 3 Moonstroke Epic Mascara. Unul este cel clasic, unul este brown, iar acesta este waterproof black. Da? Deci avem 4 mascaras. Aici, în interior, haideți să vedem ce conține. Aici are o folie de protecție cu sigla de la Younique, foarte drăguță. Avem un catalog. Avem de la Youlogy Cleansing Cloths. Am văzut la fete că folosesc unul singur și se demachiază pe absolut toată fața. Da? Iarăși de la Youlogy avem Rose Water. Haideți să vedem cum arată și înăuntru. Aceasta este. Da. Abia aștept, fetelor, să-l încerc. Abia așteptam kitul ăsta să-mi ajungă, sincer. Mai avem 3 nuanțe de fard pentru ochi. Acestea sunt. Avem un verde foarte drăguț. Avem un auriu și un mov violet. Foarte drăguțe sunt acestea. Iar ele vin cu 3 cutiuțe. Da? 3 cutiuțe. Așa. Ia să vedem cum arată și o cutiuță. Cam asta este. Aici se pune eyeshadow. Bun. E bine că sunt micuțe, drăguțe,
le puteți lua cu voi peste tot. Așa, ce mai avem? Mai avem un Mattifying Face Primer. Acesta îl folosim înainte de fondul de ten, înainte să aplicăm fondul de ten. Da? Nu știu cum arată. Nu l-am deschis, dar haideți să o facem. Da? Touch Glorious Mattifying Face Primer. Da? Cam așa arată, fetelor. Bun. Stați aproape că urmează să facem un machiaj simpluț, drăguț. Țineți cont că eu nu sunt make-up artist, da? Dar încerc să fac ce știu eu mai bine, da? Avem aici un ruj de la Unique. Ia uitați ce frumos arată. Foarte drăguț. Și este culoarea asta. Foarte drăguț. Foarte drăguț. Îmi plac foarte mult. Ambalajul este wow, super. Mai avem un Moodstruck Splash Liquid Lipstick. Haideți să vedem și cum arată înăuntru. Wow, super! Așa arată. Culoarea este aceasta. Așa arată. Pe aștept să realizăm un machiaj împreună. Ce mai avem? Mai avem un Moodstruck Precision Pencil. Practic mai avem un creion de ochi. Haideți să vedem cum este și înăuntru. Haide, mă! Așa arată. Ok. Și mai avem două pensulici. Una de ochi și una de blush, dacă nu mă înșel, da? Aceasta este a Fluffy Creasy Brush. Așa. Și mai avem Blusher Brush. Aceasta pentru blush. Mai avem aici, chiar mai avem un blusher. Ia să vedem noi cum arată acest blusher. Arată așa. Și se deschide așa. Foarte drăguță culoare, mie îmi place. Vouă vă place? Să-mi scrieți în comentarii ce părere aveți până acum de produse. Și mai avem aici un badge cu white status, da? Asta este cadou de la ei. Ok, fetelor. Cam astea sunt produsele pe care le primiți odată cu kit-ul. Iar ce mai primiți cadou în momentul în care achiziționați kitul de prezentare, primiți cadou 40 de lire Y-Cash. Aceștia îi puteți cheltui pe site, puteți să luați ce vreți voi. Eu mi-am ales un fond de ten și pensula pentru fond de ten, da? Nuanța pe care am ales-o eu este Scarlet. Sper să fie cea potrivită, așa mi s-a părut, așa mi-au dat și ei pe site, dar vom vedea. Așa că, fetelor, până data viitoare, când vom realiza un make-up, vă pup și vă doresc să rămâneți cu bine.